vieții cu îngroparea ta, și moartea și iadul l-ai omorât cu moartea ta. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, sus spre tine în scaun și jos în mormânt, cunoscându-te cele mai presus de lume și cele de sub pământ, Mântuitorul lumii, s-au cutremurat de moartea ta, că mai presus de când te-ai văzut mort, de viață începătorule. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin, ca să umpli toate de slava ta, te-ai pogorât în cele de desubtul pământului, că de tine nu s-a ascuns tatăl meu cel din Adam, și îngropându-te mai înnoit pe mine cel stricat de oameni iubitorule. Pre tine cel ce ai spânzurat pe ape tot pământul fără ținere, făptura văzându-te spânzurat în locul căpățânii, cu spaimă multă s-a cuprins, strigând, nu este sfânt, fără numai Tu, Doamne. Slavă Ție, Dumnezeul nostru, slavă Ție, închipuirile îngropării tale le-ai arătat în mulțim vedenile, iar acum cele ascunse ale tale văzute le-ai făcut cu dumnezeiască bărbăție și celor din ea stăpâne, care strigă, nu este sfânt, fără numai Tu, Doamne. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, întinsuți-ai palmele și împreunat-ai cele depărtate de demult. Și iară cu înfășurarea giulgiului, Mântuitorule, și cu mormântul ai dezlegat pe cei legați, care strigau, nu este sfânt, fără numai Tu, Doamne. Acum și pururea și și vecilor, amin. În mormâștii sub pe ce stai cuprins, nemuritorule de bunăvoie, că puterea ta ți-ai arătat prin fapte cu dumnezeiasca lucrare, celor ce cântă nu este sfânt, fără numai Tu, Doamne. Oameni iubitorule, smerenia ta cea dumnezeiască pe cruce, mai înainte văzându-o a făcut, spăimântându-se a strigat, Tu ai tăiat tăria celor puternici, bunule, împreunându-te cu cei din ea, ca un atot puternic.
slavă ție. Astăzi ai sfințit ziua a șaptea, care o ai binecuvântat întâi cu încetarea lucrurilor, că toate lebrefași le înnoiești odihnindu-te, Mântuitorul meu, și iarăși ne-ai zidit pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, miluindu-L cu puterea dumnezeirii, sufletul tău de la trup s-a despărțit, că au rupt amândouă legăturile a morții și a iadului cu puterea ta cuvântule. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Iadul întâmpinându-te cuvinte s-a amărât, văzându-te omul Dumnezei, rănit de bătăi și atot puternic, și de înfricoșatul tău chip a rămas fără de smerenia ta cea dumnezeiască pe cruce, mai înainte văzându-o avacum spăimântându-se a strigat, tu ai tăiat tăria celor puternici, bunule, împreunându-te cu cei din iad ca una tot puternic. Lumina cea neînserată a dumnezeieștii arătării tale, Hristoase, cei ce s-au făcut spre noi pentru milostivire, Izaia văzându-o de noapte, mânecând a strigat, înviau morții și se vor scula cei din mormânturi, și toți cei de pe pământ bucurau se vor. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Înnoiești pe pământ ziditorule, făcându-te pământean, și giulgiul și mormântul arată taina ceea ce este într-o tine, cuvântule, că sfetnicul cel cuvios însemnează sfatul celui ce te-a născut, carele m-a înnoit într-o tine cu mare cuvință. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, prin moarte ai prefăcut omorârea, prin îngropare stricăciunea, că nestricăcios ai făcut trupul pe care l-ai luat, cu dumnezeiască cuvință făcându-l nemuritor, că trupul tău, stăpâne, n-a văzut stricăciune, nici sufletul tău n-a rămas în iad, carele este lucru stăit. Și
și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ieșind din ceea ce nu știe de bărbat și împungându-te ziditorul meu cu sulița în coastă, dintr-o aceea ai făcut înnoire Evei, făcându-te Adam. Adormind mai presus de fire, cu somn făcător de viață, și ridicând viața din somn și din stricăciune, ca un atotputernic. Hristos a fost, dar nu a fost ținut în pânte cele fiarei mării Iona. Altă chipuri tân al celui ce ai pătimit și te-ai dat în cei ce păzișele de șarte și mincinoase, slavă ție, omorât tu te-ai, dar nu te-ai despărțit. Cuvinte de trupul pe care l-ai luat, că de s-a și stricat biserica ta în vremea patimii. Ci și așa un ipostas era al Dumnezeirii și al trupului tău, că întru amândouă unul ești Fiul și Cuvântul lui Dumnezeu, Dumnezeu și Domn. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Greșeala lui Adam a fost ucigătoare de om, iar nu ucigătoare de Dumnezeu, că de-a și pătimit firea trupului tău celui de țărână. Iar Dumnezeirea fără patimă, că stricăciunea cea din tine o ai prefăcut-o într-o nestricăciune și dintr-o înviere ai arătat izvorul vieții cei nestricăcioase.
și pururea și în vecii vecilor. Amin. Împărățită iardul peste neamul omenesc, dar l-a rămas în veac, că tu puternice punându-te în groapă, cu palma cea începătoare de viață, ai rupt încuietorile morții și ai propovăduit celor ce dormeau acolo din veac izbăvirea cea nemincinoasă, făcându-te Mântuitorule întâi sculat din morți. Prins a fost, dar nu s-a ținut în pântecele chipului Iona, că altul chip purtându-l acelui ce ai pătimit și te-ai dat îngropării, ca dintr-o cămară din fiară ieșit și strigând străjerilor, cei ce păziți cele deșarte și mincinoase, mila voastră o ați părăsit. Grăită minune, Dumnezeule, binecuvântat e.
vor punere în mormânt, a primit viața tuturor și l-a arătat pe el izvor învierii spre mântuirea noastră a celor ce cântăm. Izbăvitorule, Dumnezeule, binecuvântat ești și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Una era dumnezeirea a lui Hristos în iad și în mormânt și în Eden nedespărțită, împreună cu Tatăl și cu Duhul, spre mântuirea noastră a celor ce cântăm, Izbăvitorule, Dumnezeule, binecuvântat ești, negrăită minune, celă ce ai izbăvit în cuptor, pe cuvioși și tineri din văpaie, în mormânt se pune mort fără suflare, spre mântuirea noastră a celor ce cântăm, Izbăvitorule, Dumnezeule, binecuvântat ești. Mântează-te în fricoșă, și să se clatine temeliile pământului, că iată se socotește cei mulți, cel ce locuiește într-o înălțime și în mormânt mic ca un străin se pe care tine-i binecuvântați, preoți lăudați-l, popoare prea înălțați-l într-o toți vecii. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție, stricatul sălăcașul cel prea curat, dar împreună ridicat portul cel căzut, că al doilea Adam, cel ce într-o prea înalte locuiește, s-a pogorât la Adam cel dintâi până la cămările iadului, pe care le tineri binecuvântați-l, preoți lăudați-l, noroade prea înălțați-l într-o toți vecii. Lăudăm pe Tatăl, pe
Sfântul Duh pe Domnul, în cetatea îndrăzneală ucenicilor, iar Iosif cel din Arimateea s-a arătat îndrăzneț, ca văzând mort și gol pe Dumnezeu cel peste toate, la cerul și la îngropat strigând, pe carele tineri binecuvântați-l, preoți lăudați-l, noroade prea înălțați-l întru toți vecii. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. O minune nouă, o bunătate, o nespusă răbdare, că de bună voie se pecetluiește sub pământ, cel ce într-o prea înalte locuiește și se culește Dumnezeu, ca și cum ar fi înșelător, pe carele tineri binecuvântați-l, preoți lăudați-l, moroare prea înălțați-l întru toți vecii. Să lăudăm, bine să cuvântăm și să ne închinăm Domnului, cântându-i și preaînălțându-l întru toți vecii. Spăimântează-te înfricoșându-te cerule și să se clatine temeliile pământului, că iată se socotește între cei mulți, cel ce într-o prea înalte locuiește și în mormânt mic ca un străin se primește, spre carele tineri binecuvântați-l, preoți lăudați-l, noroade prea înălțați-l întru toți vecii. Nu te tângui pentru mine, Maică, văzându-mă în groapă pe mine fiul tău, pre carele m-ai zămislit în pântece fără de sămânță, că mă voi scula și mă voi proslăvi și voi înălța într-o slavă ca un Dumnezeu, pre cei ce cu credință și cu râvnă pe tine de încetate măresc. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Într-o străină nașterea ta de durești scăpând mai presus de fire, m-am fericit, fiul meu cel fără de început. Iar acum, Dumnezeul meu, văzându-te mort fără suflare, mă sfărâm cumplit cu sabia întristării și te scoală ca să mă măresc. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, mă acoperă pământul voindeu, dar se înfricoșează portarii iadului,
văzându-mă, Maică, îmbrăcat cu haină sângerată a izbândirii, că ucigând ca un Dumnezeu pe vrăjmașul crucea, iarăși mă voi sula și te voi slăvi. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Să se bucure făptura, să se veselească toți pământenii, că vrăjmașul iadul s-a prădat. Femeile cu miruri să iasă într-o întâmpinare, că izbăvesc pe Adam și pe Eva cu tot neamul, și a treia zi mă voi scula din mor. Yeah.